Da. Hai zi. Mariane la Buzău. Hai că-ți dau și o țigară. Cum spune aia de la 3? Păi nu, pe dar nu. Nu, bate, mă, așa nu mă Păi nu, dacă Am fost la zici... Ojeasca? Am fost, dar am vrut să mă duc și la Nifoș, n-am. O jasă, ba da. Și cum spune o Da, jasă? La Bacău? Poliție. La Ploiești, da. Marian, cum face aia de la 3? O jasă, spuneți cum faci? Lasă-mă, lasă-mă. Ai fost la Bacău, acolo? Am fost, m-a transferat de la Marginent, m-a transferat la... Și de acolo? Și de acolo m-a transferat la Jelava, de ținut Racova, penitenciar, da, așa. Se la bătaie acolo? Nu, să-mi cuscau în cap. La bătut rău, Eram trecut, bă, cu famă. Șeful de cameră punea că eram sclavă, o să... Vedeam cu maturi, făceam curățenie. Hai zi, Marian, ceva. Și câți ani ai acum? După aceea m-a anunțat poliția, Elita, să vină și am anunțat. Și câți ani ai acum? Ei, 6 de ani, 6. Și cum te cheamă? Să mai ghicesc eu? Cum te cheamă? Din Marian. Didin Marian? Da, din. Dinu? Didin, mă, Didin. Așa aveți mutație. Și câți ani ai, Marian? Am 36 de ani, corespondant, și ani. 36 de ani? Da, vorbesc, doamna. Știi engleză? În german, Franța, Spania. Ia, vorbește ceva în engleză. Thank you very much, în sănătate, ala trebuie să... Bine să aderăm. Pies morat? Știam. Ce înseamnă? Pentru sănătate, să Ce înseamnă pe franceză pies mocat? Ala trebuie să nu pare. Nu, ce înseamnă pies morat? În germană nu știu, în germană. Nu, asta e în franceză. Pies mocat. Da, fac eu mai Nu, mult. și se traduc până nu și... Hai, tradu. Eu zic și tu traduci. Hai. Stai așa, că nu sunt... Pies mocat. Ce înseamnă? Oh, mă supăr. Haide, da, acum, Ce înseamnă? Tu pe țigănești, bă, spune... Hai, pe țigănești. Hai că zic pe țigănești. Și ce înseamnă? Lapte volan, dai fălci. Ce înseamnă? Ce înseamnă? Păi traduce până și Eu zic pe țigănești și traduci. Băi, câți și tu ceva ca să dau o țigare? Da, Hai, Și cât? cât? Hai zi ca să dau o țigare. Hai, Dacă am nu-ți dau. renunțat. Și nu. Ia, am renunțat. Hai, dă-i drum. Nu, pe cânte. Hai, și renunțat viața, da. Da, am fost, ba da, am fost la bătătă, pentru asta face reclamație. Pe cântă, băi. Ba da, cum să? Zi ceva. Hai că pe aia, am renunțat. Hai. Hai. Nu am misat, nu știu, ce am prost, misat, nu știu ce am pățit. Hai cântă ca să-ți aduc o țigare, hai. Hai, dăm. Hai pe zi ceva. Da, Cântă. da, stau, Mai stau. întâi cântă și după aceea Am aduci fost țigară. la Sam, Trandafirul Cean și pe tot istul de energie de văț. Băi, mai întâi- Ba da, m-a legat de mâini și de... Mai întâi cântă și îți aduc țigari. Hai că după, am renunțat. Hai, aș renunța. Hai. Da. Hai cântă. Am cântat. Păi cântă mă acum. Să te aud tot mapamondul. Hai că... Nu mai îți dau nicio țigare, gata. Hai, dăm, șanși, da, șanși. Zi mai tare, să auzim și noi. Zi mai tare, să auzim și noi. Am renunțat. Hai. Hai cântă mă. Nu mai dau nicio Da, țigare. bă, dăm. Păi câtă? Dăm foc să pun, dăm brichetă. Pe cântă. Păi zi ceva. Îți dau Hai, foc. Hai zi, cântă. Dăm. Uite brichetă. Așa. Hai. Cântă. Cântă și îți scoți și țigare. Hai cântă. Oh my god, gata, la.